Bună ziua! Vă salut pe toți participanții la conferința Small Cell. Sunt Mădălina Sucevanu, directorul tehnic al Orange România. Aș dori să vă spun că și pentru noi, ca pentru toți mari operatori pe plan mondial, această tehnologie Small Cell este văzută ca o evoluție naturală, o evoluție firească a rețelelor noastre, dat fiind nevoia din ce în ce mai mare de a oferi un standard de calitate mai ridicat clienților noștri, precum și servicii de bandă mai largă în diverse zone geografice sau în diverse locații ale țării. Aș dori doar să vă spun că și Orange România, subliniez, este interesată în dezvoltarea acestui tip de tehnologie și a serviciilor aferente și nu în ultimul rând, aș vrea să spun că noi am fost primii care am lansat servicii de tip Femtocell. Am utilizat tehnologie Femtocell pe piața din România, tocmai pentru a îmbunătăți experiența clienților noștri și pentru a le crește viteza de acces la internet și la serviciile de care aceștia aveau nevoie. Mulțumesc!